Salutare la toată lumea, este Xlader și bine v-am găsit la un episod din Brawl Stars alături de Rafael. Astăzi vom deschide niște chesturi, așa că nu uitați să apăsați butonul de like, să strângem măcar 3000 de like-uri dacă doriți să continuăm seria asta alături de Rafael. Dacă nu, o să schimbăm cu o altă serie mult mai tare decât asta, care nu știu care e acum în momentul ăsta. Haideți să vedem și noi, vom deschide aceste cufere. Din aceste cufere sper eu să apuc măcar Star Power-ul ăsta sau oricare alt Star Power de aici pe care l-am. Mai am la Bu, Star Power 1, așa, 2, 3, 4, 4 Star Power-e, după calculele mele, dacă le-am făcut bine. Așa că, Rafael, îi dăm drumul. Pică din primul chest un Star Power sau nu? Da. Ce mă încurcă faptul că am cartea asta, cum se numește, 8-bit, ca să nu mai zic 8-bit, că nu se traduce așa, Rafael. 8-bit, nu se traduce 8-bit. Nu. No. Nu, așa mi-a zis oamenii. Și îmi dă mai puțin gold. Asta e nasol. Pentru că eu mă bazez pe goldul ăla, pentru că am băgat peste 50 de lei ca să fac chesturile astea. Așa, bine. Dacă vă dă și vouă crash, vă dă habar n-am ce se întâmplă. Întotdeauna îmi dă crash, trebuie să pur și simplu. Mamă, 5 gemuri, sunt bune. Mamă, 8 gemuri. Rafaele, am luat 13 gemuri din două chesturi. 13 gemuri. Oricum îl cumpărăm cu banda. Nu știu dacă ne ajung chesturile astea. Asta e prostie, pentru că am zis, mamă, cum merge. Iisuse Hristoase. Șoai, bă, merge în reluare, ești nebun. Gata, aș reveni. 3 gemuri. Niciun Star Power, ești nebun. Atât de comune sunt Star Power-urile. 3 gemuri. Da, e greu să apuci un Star Power din chesturile astea. Măcar îmi dă gold. Așa. Da, speranța moare ultima. Poate odată în ultimul chest apucăm, Rafaele. Hai să vedem și... Pe aici ar trebui să fie, băieți. Așteptați-l că vine. Stați liniștiți că vine. Acum vine. În acest chest. Și... mare nimic. Dar am luat cărți pe 8-bit. Rufă, am cărți pe 8-bit. 8-bit e foarte șmecherul. Da. Dar Xlader 8-bit. Ok. Hai să luăm, Rafaele, o să luăm cărțile astea, pentru că n-am ce să fac cu ele, și o să luăm noul Star Power. Betting Stance. Așa că luăm noul Star Power pe Bibi, mai rămân 3 Star Power pe care o să le fac eu. Uitați, mai avem gold, nu știu dacă putem să-l avansăm, nu-l avansăm, nu ne folosim gemurile astea. Mai avem aici. Așa, îl folosim pe ăsta. Hai să dăm și noi niște meciuri cu Bibi, să vedem, să probăm noul Star Power. Hai să dăm și noi un match cu Bibi, care are shield, dar nu prea mult, doar acum când stă degeaba. Uuu, ce bine merge aici. Și-a revenit. Băieți, nu e de la mine dacă vă întrebați, e de la joc pur și simplu. Habar n-am în ultimele, de când s-a făcut update-ul, merge prost rău de tot. Cum, bă? Zi tu, Rafaele. Hai, mă, dai ultimata. Uite, bă, cum merge. Ce hal merge jocul ăsta. Doamne, ferește, mă. Mai bine îl lăsau așa cum era. Păzea, că le are Xlader. Fugi. Ducă să-mi proteja Rafaele. Măi, ești. Băi, dă-i o dată în el. Sunt protejat. Protecție. Dă-i nebun. Și bine merge și joc. Hai să vedem, băieți, încercăm și Bibi pe meteoriți.
Poate trebuie să joci altcumva. Mai bine plescănei pe amândoi. Cred că ăla cu mersul era mult mai mișmecher, star power-ul. Asta face star power-ul ăsta. Ho, mamă, cât era să-l bat pe geniu ăsta. Șurii pută merge așa. Uite, bă, cum, nu ți-e nu-ți merge, mă, reloare. Nu. N-are cum să fie de la asta. Mănâncă mustața. Mamă, ce mișto să vedeți, zici că suntem într-o bulă, vezi? Mhm. Mai apucă săracul nici să-ți dea heal-ul. Heal-ul ăla baban. Bine, Barafa, ai jucat impecabil. Incomensurabil ai jucat. Așa este. Ia uite, joacă și ei, Juni, Rafa, și joacă și Tara. Normal, ce mi-au eu, joacă și ei. Și joacă și Tara. Joacă și Tara. E al patrulea meci la rând. Și Tara? De ce joacă? Bă, da, cântă ăsta aici. Mă nebunic cu cântarea lui. Trâng, trâng. Holy fuck. Bă, dar nu putem să ne apropiem de ei, că ăla cântă non-stop la vioară. M-a nebunit ăsta. Îi dă la viață, asta e echipa perfectă, mă, ce mai vrei? Mai te de te ultimata. Te că prind eu acum. Că vine de un invizibil. Te puțin? Na. Te apucă cântatul. Na, te apucă cântatul. Da, era să fie GG. Era, cât patch. Hai să jucăm și noi Daryl Butoia și un erob care mie îmi place foarte mult, care e ultimata aia, care se regenerează. Direct aici, din prima, Rafaele. De Daryl cu, cum îl cheamă pe ăsta? Cu Barley. Parcă sună afrăție. E un Piper aici. Cum merge, ce hal merge, stai puțin, că merge singur. Bă, dar nu pot să o ating pe aia. O bat eu acum, zi-mi unde e. Să ne dea Piper-ul, na? Păi, dar nu văd unde e. Uite aici! Mai e una, ești nebun? O, uite cum merge cu fusta. Ridic a fost la mâniu. Ridic a fost la mâniu. Așa era o melodie de pe vremea mea. E un dynamite tâmpit aici. Stai că mă recarc eu și-l bat. Ia zi vere. S-a bucurat, destul. La 3 lovituri. Stai puțin? Ia zi, văruțule.
Hai, Rafa. Targetează. E că nebunie la cu Piper-ul. Bă, da, păi nu dă tornada. Ia vezi, că veni la tine îmbrățoare. Wow. Oricum n-avea ce să mai facă în cercul ăsta. Putea să aibă da. Și 20. Hai să jucăm, băieți, jucăm un bull, că îmi place foarte mult, mai bine nu jucăm la meteoriz, dar și aici e bine. Uite pe flex. Boom, ia uite pe ăsta. Dă boom-ul ăsta. Deci nu se numește 8-bit. Bă, ce mă face tantalau ăsta? Hai că i-am alergat eu pe aia până în bază. Aia, rahat. Pe ce i-ai făcut Rafaele? Bă, mi-ești prea greu. Ia uite cum merge aici, zici că e... joc de o... 300 de giga. Gaura! Aaa, păi eu am contra, mă, versus ăla. Fagi. Copilul ăla e acolo, îl știam. Uși că ne bagă bomba. Aaa, bă, că-i dominăm. Sunt prea bun. 8 bit. Hai cu 8 bit-ul. Bă, ce hal merge jocul ăsta. Bine, mă, X-Slidere. Nu știu de ce merge așa după update-ul ăsta. Chiar nu înțeleg. Joacă Rafael 8 biți. Eroul n-am adăugat. Hai să-l vede Rafaele. Uu, ce bine merge. Uu, sparge aici, a tras de tu două. 1000 de trăznetul ăla. E poc. Dă-i de la. Castorule Valeriu. Hai bă! Vrea el să-mi fure mie aici banii. Am dușmani și am femei. Mă doare pe de-alerg. Brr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 
parlament aici. E parlamentul aici. Doar de aproape? Păi, rob de tot! Vezi că vine unul pe tine. Mort. Mort. S-a născut un mortis aici care fugi. Opa, am probleme. E mortisul ăla mai rămas, care scăpă. S-a născut și el. Hai acum să ne jucăm cu mortis. E periculos rău mortisul ăsta. Ia uite la aia. Mortis, sunt. Unde ești? Una are. Nu mă bat. Ia-te după partea aia. Te pe partea aia. Arunca aia aici. Mortis, acolo. Nu mă bat. Pe tine vin. Castorul Valeriu s-a activat. Doi roboți. O roboți sunt meta în jocul ăsta. Hai să încercăm și cu Brock. Se pare că episodul ăsta se filmează foarte greu. Uite-mă, Rafael, ăla are... Stephen Hawking. Are skin-ul ăla nou. Sputo di Lama. Eu nu l-am. Bă, dar ce e aici? Nu. Mă bate ăștia, X-Slayer. Să distrugem noi acolo.
Bă, dar ne-a luat, mă. Am murit toți. Uite cât are ăla. Mă, nu pune mâna pe ele, mă, mă. Aruncă stureta când o ai, în față. Mă, aruncă. Bă, cum le joc X-Slayere. Acum mă regenerez ușor, ușor. Sput-o din lama. Și cam gata, văd. Și sar da? Rachetele aici, bombe, roboți. Sare rachetele. Uite, sunt 1, 2, 3, 4 roboți și 2 oameni. Aici e cu roboți. Hai să jucăm și noi niște Piper, că e destul de șmecher erou, adică toată lumea joacă, de ce să nu joc și eu, nu? Da, aici trebuie să stau cu Piper, dau de rupia. Hop. Hop. Și acum șmecherii a început să fie șmecheria. Acum Rafael, hai să vedem. Opa, cine am nimerit acolo? Nu l-am văzut. Pe Leon. În greșeală l-am luat. De chase, de chase. Hai mă! De ultima ta. De-i pe acolo, de-i așa. Păi să spaneză copilul ăla. Și zice, mama, mama. Uite Rafa, ce găsi aici. Iată ce. Vezi când e altceva? Ce s-a întâmplat acolo? Hai mă, ca să fim în tren cu moda, ultimul meci aici se desfășoară cu Frank. The Epic. Stick Fantastic sau Fanatic. Papa Franco. Facu 99. Aici trage toată lumea prima oră. Bă, dar nu nimerești unul pe cineva? Îl știi pe Fakiru? Bă, mă bate clona! Ah. Ok. Ia! Oh. Fac și ultima ta aia? Stai că dă ăsta ultimate. X-Slayder e în pericol. Dar nu-ți mai dau ultimata. De ce nu mai dătuși, mă? Ne simt. Păi porcule. N-ai avut gemuri pe tine. Dar mă, acum așa, uite. Aici, aici, aici. Bă, fugi ăștia cu gemurile. Hai mă, cum? Hai bă, nu muri! Ăla s-a dus să se bată cu 9 gemuri. Nu muri cu ele, fimiar scârbă. Că mă bate fantoma. Mi s-au încleștat bucuțele. Da. Dacă e retardeanul ăla. Gianni ăla abia așteaptă să te tragă puțin. Altă păi. Mă bagi în pușcărie, X-Slayere. Ăla e vreo să vrea să bat asta. Vrup! Și ridică mâine să bucure. Să bucură, săracu.